No, asta e partea în care eu îmi cer scuze că n-am postat și voi începeți să aruncați cu pietre. Te-ai săturat să fii faimos, dar să nu știe nimeni că ești faimos? Am căutat pe tot YouTube-ul un video care să mă învețe cum să fiu un YouTuber de succes. Și n-am găsit niciunul. Făcut de mine. Așa că o să vă arăt eu cum stă treaba. În 5 pași. Trebuie să alegeți ce tip de conținut vreți să faceți și în România, dacă vreți să ajungeți mari, îți doar 3 tipuri de conținut unde poți ținti. Te joci Minecraft, chestii random spuse cu o voce sau cu un accent amuzant și muzică care o asculti de pe incognito. Și cum cel mai probabil nu știi cânta la saxofon și PC-ul tău se poate găsi pe picturile rupeste din Franța, te apuci de divertisment. Oricât de bun ai fi, lumea se va plictisi de același tip de conținut la un moment dat, așa că trebuie să-ți diversifici canalul. Și ca orice YouTuber român, te-a pus să faci adevăr și provocare și tu o vei duce la un alt nivel. Te-ai săturat de miile de videouri cu adevăr și provocare de pe YouTube? Atunci dă-mi voie să-ți prezint noul mod de a face furor pe internet. Adevăr și provocare cu urși! De acum poți alege provocări ce spun viața în pericol, ca și fă flotări pe căile ferate, cu urși, pune Parkway Drive de pe telefon în Ferentari, cu urși, cere unui taximetrist din București rest, cu urși, fii printre primii 10 oameni care comandă și urșii tăi pot avea rabie. Pentru experiențe mai brutale decât războiul din Vietnam, sună acum la numărul de pe ecran și îți va răspunde un membru ISIS. Allahu Akbar! Toată lumea spune că ai nevoie de o calitate cât mai bună pentru videouri de succes. Dar dacă lumea nu preferă să-și toarne arcis sulfuric peste ochi sau să asculte Slayer, decât să se uite la videoul tău, înseamnă că e bun. Pe de altă parte, nimănui nu-i pasă dacă tu filmezi cu telescopul Hubble, cât timp videoul tău mi-o dat direct lepră. Odată, un filozof grec a spus că trebuie să fii original ca să ai succes. Acel tip a ajuns să construiască piramidele. Și nu, să faci pe retardul în fața camerei nu-i ceva original. Acum că ați urmat toți pașii, nu trebuie să aveți nu știu ce așteptări, așa că v-am pregătit un top cu cele mai bine cotate canale de la noi, ca să puteți estima pe unde vă situați și voi ca și popularitate. Dacă sunteți un Marius Babanu, nici nu vă puteți considera YouTuber. Dacă ești între Marius Babanu și Dani Prințul Banatului, ești relativ cunoscut. Te mai salută o caseriță de pe la Carrefour și mai primești și tu cupoane de reduceri de pe la EMAG. Dacă ești între Dani Prințul Banatului și Dani Mocanu, înseamnă că ai succes, bă băiatule. Te invită lumea pe la Dimineața cu Răzvan și Dani și pe la Măruță Show. Dacă ești între Dani Mocanu și Neck Music TV, tocmai ai devenit aproape cel mai vizualizat om din România. Asta după manelele lui Florin Salam. Dacă ai mai mulți abonați ca Neck Music TV, felicitări! Ești așa de faimos încât Tony Pop Tăma și Teo îți dau share la videourile tale. Iar acum că am terminat cu videoul, formația care o să fie promovată în videoul de astăzi e For The Wicked. For The Wicked sunt o formație tânără de metalcore din Cluj. Băieții au câștigat o grămadă de concursuri până acum, printre care și Best Metal Newcomer. Pe lângă asta i-am văzut live și-o rupt. Și ca un plus, sunt oameni foarte de treabă. Recomand formația fiecărui iubitor de metalcore și de blech, fiindcă nu aveți ce pierde. Și dacă încă nu credeți că For The Wicked sunt o formație care merită ascultată, aici am filmat o piatră înainte și după For The Wicked. Ei bine, cam atâta cu videoul pe azi, vă las cu linkurile băieților de la For The Wicked în descriere. Hai, salut!